Ramon, apa zi zin, tot. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Bă, fraților, suntem în a patra zi, mă, când postez consecutiv. Vreau să-i mulțumesc oameni care m-a călăuzit spre un drum mai bun și vecinii care m-a plantat acea vie în grădina. După cum ați văzut și din titlul videoclipului, de fapt cred că încă nu știu care e titlul videoclipului, dar eu astăzi o să vă prezint cele mai scârboase, nu neapărat scârboase, cele mai nașpa mâncăruri, dar nu neapărat cele mai nașpa din lume. Nu o să stau să le iau pe alea cele mai nașpa din lume, cu icre de găină, cu... O să vi le spun pe ale mele și o să vă dau și motivul de ce. Să începem! Bă, frate, trebuie să știți de la mine că eu nu suport, deci nu pot, deci nu! Bă, deci poate să fie un nu așa mare, eu mă duc și-l tai și pun un nu și mai mare, că eu nu suport. Bă, deci sub nicio formă. Bă, nu, mă, ce nu înțelegi? Omule, nu suport. Deci nu pot. Nu, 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 nu. Nu suport să mănânc ouă dimineața. Bă, bă. Deci mie nu-mi plac, mă, ouăle dimineața să mănânc. Ouă fier de dimineața să mănânc ochi dimineața. Deci nu pot. Nu știu, când eram mai mic știu că îmi plăceau, dar știi când mi s-o acrimie de ouă? La un paște, frate, la un paște, când am ciocnit atâtea ouă și după ce le-am ciocnit eu pe toate, o trebuie să le și mănânc, că mama nu dă banii degeaba pe ouă și... Bă, numai când mă gândesc așa la un nou dimineața, că eu pe stomacul ăla, când vreau să mănânc și eu ceva piciorușe de caviar, nu știu, ceva, fii așa și-mi dai un nou așa alb și... Și na, nu știu. Da, bă, fi mai ciudat, dar nu știu, mi se pare, nu, mie nu-mi place. Am auzit că e foarte bine să mănânci ouă dimineața, că e un fel de medicament, e super rană, e cel mai... Bă, nici dacă mai plătivă, dacă văd două dimineața și tu îmi dai să mănânc, eu am deschis gura, păc și am urât, nu mai pot. Nu se poate, nu se poate. Avem, conopida, frate. Bă, deci eu de când mă știu, bă, n-am mâncat conopidă. Bă, conopidă fiartă de-aia, mă, cu lămâie, cu... Deci nu, cum să pui? N-am mâncat în viața mea, n-o să mănânc. De fapt, știi când am mâncat? Hai să zic o întâmplare. Eram la un restaurant în Brașov și știu că, bă, eu nu sunt cu mâncări luxoase. Căpăcel de cap, crevete, cu caracatiță nemergătoare, albăstrie. Nu, frate. Mie îmi dai ciorbă și aia, nu trebuie. Bă, și nu știu cum, la restaurantul ăla, eu credeam că am șnițel acolo, știi? Bă, frate, și am, bă, dacă tot e șniță, măcar atâta, că erau numai ciudățenii prin fast food. Era pentru ăștia care au bani și guste, mănâncă porcării. Eu rămân la pâine cu cartofi. Bă, frate, și am luat din șnițelul ăla, frate, mă întreabă, bă, ce cu șnițel? Bă, avea un, bă, avea un gust așa de nașpa. Bă, și am, hai să mănânc, bă, șnițel, poate îi dă să scump, cine știe ce drag. Bă, și mânca, bă, și nu, numai, la un dat n-am mai putut, frate. Și ne spusese cineva că e de fapt conopidă. Conopidă, pane, bă, ce dracu, auzi, mă, de așa ceva. Mânci conopidă, eu credeam că e șnițel, mă, dacă-s din Bacău, de aici, ce să... Bă, avea un gust atât de... Deci nu, nu, nu se poate, nu, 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 nu se poate, nu, nu. Deci ouă și conopida până acum. Oleo. Stai că nu mai pot, nu mai pot, ușor, nu mai pot, nu mai pot, mă luat, gata, plec, nu mai pot. Al treilea lucru. Eu știu că acest lucru e destinat numai părinților. Eu știu că părinților le place chestia. Și eu știu când i-am văzut pe ai mei când mânca... Când mâncau chestia... Este vorba mai exact despre chestia aia de stă pe lapte, frate. Chestia aia care face laptele să fie așa ca un patinoar. Bă, cheile aia morții mântii pe care o iei așa, frate. Curge așa, e numai pu... Bă, dă mă să văd cum se numește, mă. Se numește chestia de la lapte. Caimacul. Da, mă, caimacul ăsta. Bă, să-l ia dracu, mă, că eu, bă, bă, omule, bă, vărule, mă, bă, șefule, mă, bă, bă, deci eu că, bă, știu că era mai mic, frate, și-mi pusesem lapte, frate, nu, nu. Știu că eram mai mic și îmi pusesem de fapt cerealele pe mine și după apare laptele s-a înfierbântat mai tare, frate. Bă, și mi-am turnat laptele la peste, mă. Și când au ieșit cereala la suprafață, erau intoxicate, mă, erau pline de albeața aia care... Bă, deci mă juc că am încercat să iau odată o cereală, mă, cu de la... Numai gândul avea, mă, că cereala mea are alb pe ea și nu mai puteam, mă, nu s-a mai putut. În momentul ăla de... Gata, nu mai pot. Al patrulea lucru e dovlecelul, frate. Stai, bă, cum îmi place dovlecelul. Nu, bă, trecem pe dovlecel, dovlecelul îmi place, nu. Dovlecelul e bun, îmi place, nu. Următoarea chestie e pielea de la carne. Bă, dacă îmi prăjești carnea, ciocănel de ăsta de pui, dacă îmi prăjești ciocănelul, bă, tu dacă mi-ai prăjit mie ciocănelul, eu mănânc ciocănelul de pui. Nu era de fapt copănel? Copănel, ciocănel, le mănânc pe amândouă. Bă, bă, zic prietenește. Bă, și dacă îl fierbi, îl mănânc, bă, dar mai zic ok. Bă, dacă mi-ai dat pielea aia de la ciorbă în ciorbă de carne, bă, eu nu mai mănânc, nu pot, deci nu pot așa ceva. De, nu știu, nu-mi place să văd ciorbă și pielea aia așa de găină să o bag în cur, nu pot, nu pot, e...
nu că aș face, săi, nu că fac figură la mâncare, că nu-s pretențios, că mănânc drept cu orice, bă, dar astea singurele lucruri pe care nu le suport eu, deci nu pot. O să-mi dai spanac cu ou până mor, bă, că ala mănânc, bă, dar nu pot să mănânc pielea de la, băi, cine fac? V-am zis, bă, astea sunt lucruri de părinți, numai ăștia le mănâncă, deci nu știu cum. Și ultimul lucru este portocalele. Bă, handicapat, cum să nu-ți placă, mă, portocalele? Bă, că-ți dau, mă, bă. Nu, bă. Păi, deci nu-mi place, mă, când se desfaci portocala aia, să miroși a portocală pe mă. Nu, bă. Oi fi mai handicapat, bă, dar nu-mi place așa portocala aia așa și când mă gândesc, acră și... Și dacă ar fi, nici nu-mi place să desfac mandarine, portocale, clementine, nu, astea nu-mi place. Băi, când desfaci așa, frate, trebuie să-ți bagi așa unghia, frate. Băi, și ți intră, mă, sub unghii, mă, mirosul ăla de portocală, mă. Mă, portocale nu-mi plac deloc, deci nu-mi da portocale, că eu nu mănânc portocale. Dă-mi banane până mă îngropi în banane, dar nu-mi da portocală, mă. Cum nu-i dai lui Andrei Versace pilaf, mie nu-mi dai portocale, că nu-mi simt, băi, nu merg. Dacă am zis, nu rămâne, nu. Da, cam astea au fost mâncărurile pe care chiar nu le suport. Să-mi ziceți și voi în comentarii ce mâncare nu vă place, bă, deloc, bă, dar deloc. Da, bă. Na, ca să nu vă mai țin de vorbă, ne vedem și mâine, și poimâine, și răspoimâine. Eu mâine nu mă duc la școală, hi-hi-hi-hi. Sper să vă plictisiți până muriți, măi. Sper să luați de-a trei ori până nu mai puteți, măi. Ne revedem data viitoare. Vă pup, bă. Pa! Mi-e pluralul, bă, cabroane, bairamuri, bairame. Doamne, ce casă, uite câte balcoane. Mai mult silicon decât pui la termopane. Și ăștia n-au Bonnie Von, doar Mickey Mouse și Merzane. Săran de Italia, nu-ți vine, te-s melanțane. O, tu și răducioiul, freca mea-i pielea-n palme. Grame, 21 pe sufletul meu. Dar să duc rapid ca fumul.